Bună ziua, dragii mei youtuberi! Ce să zic, astăzi am decis să vă fac un tutorial despre ceea ce vă și interesează, zic eu, pe unii dintre voi, și anume cum vom face și vom transforma din această bucată de pământ grădina într-un gazon care se și vede în partea din spate, este deja realizat și o să vedeți toți pașii care urmează pe filmarea care o să urmeze să o urmăriți, evident. Pentru asta vă rog să vă abonați la canal, clopoțel, subscribe, like, tot ce trebuie să faceți și să începem lucrarea. Practic o să vă prezint într-o primă fază cam despre ce e vorba. Pământul acesta n-a fost lucrat deloc, l-am curățat prima dată, au fost tot soiul de mizerii pe el, acum este într-un stadiu încă mai ar trebui curățat, mai urmează să vedem ce facem și rezultatul este că trebuie să-l aducem într-un stadiu la ce se vede acolo, da? Haideți să vedem. Deci cam așa trebuie să arate, acolo încă nu este definitiv, iarba nu a prins peste tot, se vede în partea din dreapta o pată, deoarece ori porumbei au mâncat sămânța, nu știu exact ce s-a întâmplat, ori nu a fost suficient udat. Un mare secret este că trebuie să-l udați, mai ales în primele zile după însămânțare. Bun, haideți să vedem. Deci noi avem practic de lucru cu acest tip de pământ, un pământ foarte tare, o să fie dificil. În mod normal vă recomand să faceți lucrul ăsta în momentul în care pământul este mai umed un pic, adică după niște ploi așteptați, o usucă un pic și după aceea pământul este mai moale. Eu nu am timpul ăsta necesar și o să facem lucrul ăsta chiar și în aceste condiții. Bun, hai să vedem cum vom proceda pentru a face acest lucru. Deci primul lucru care îl facem după ce am curățat terenul este să îl afânăm. Cum îl vom face lucrul ăsta? Folosind un motocultor, motosapa pe care v-am prezentat-o în alte videouri. Motosapa este de la Stihl, vă rog frumos să vizionați video, este o motosapă foarte bună. Practic tot ce vedeți aici am făcut cu ea. Așadar, pe prima treaptă, cu turație, începem să afânăm acest pământ, da? Evident, datorită faptului că pământul este foarte tare, o să trebuiască să trecem de foarte multe ori ca să-l aduc la un stadiu acceptabil. După cum se vede, grapele au început deja să intre. Într-o primă fază el este destul de tare și o să fie nevoie de mai multe treceri pentru că vreau să-l aduc la nivel de, să-i spunem, făină. Pentru asta este nevoie de mai mult timp. Nu o să pot să filmez absolut tot, dar acesta este primul pas. Deci operațiunea de a avea un gazon frumos, într-o primă fază asta trebuie să faceți, să faci cu o motosapă sau, mă rog, fiecare cu ce are la îndemână. Și după aceea urmează ceilalți pași care o să-i vedeți în filmare. Probabil că ar fi bine să facem mai multe episoade în care să vă prezint absolut toți pașii. Cu ocazia asta puteți să vedeți inclusiv
această motocapă la un lucru dificil, lucru care personal îl recomand neapărat să faceți de dumneavoastră, și anume să intrați în pământ de genul acesta, pentru că unul la mână un pământ nelucrat și acum este și, să spunem, foarte tare, datorită faptului că ultimele zile nu am plouat deloc. Dar pot să vedeți că până la urmă treaba o treabă bună, că iată ce trebuie. Prima parte este mai grea până mijloc, partea de sus, după ce se mijlocă așa foarte mult mai ușor în acest pământ. Este melul, este ușor. Dar și rezultatul păsările, da? Se poate face acasă, fără probleme. Ia uite, deja arată foarte bine. Aici se vede cum a intrat. Intră, se vede cum intră din ce în ce mai adânc în pământ. Mă aștept să dau de rădăcini și alte minuni de genul acesta. Haideți să punem o mică pauză la video. Iată că deja începe să se vadă rezultatele. În această zonă am reușit să pătrundem o dată. Se vede și cât de adânc se bagă discul de cuțitele de la motocultor. Asta nu este suficient, trebuie să facem neapărat făină. Dacă nu este foarte fin, nu o să reușim să facem un gazon perfect, pentru că pământul acesta este oricum ineficient în cazul meu. O să mai trebuiască să iau din el, pentru că aici a fost un pământ nelucrat, pur și simplu a fost lăsat la liber, a crescut ce a vrut în el. Văd că există o grămadă de mușchi. Oricum, după ce facem operațiunea asta, vă recomand să îl lăsați să se usuce, rădăcinile care iasă din pământ acum, soarele o să ne usuce și cu ocazia asta o să aveți mai puțină buruiană. Deci aici încă nu am ajuns să intru, dar este acceptabil. În această zonă deja uitați cât de adânc se bată discurile. Vedeți că mai sunt tot felul de rădăcini. Rădăcinile astea care motocultorul le scoate toate adunate. O să trebuiască luați după aceasta la greblă. Unul la mine pentru a fi nivelat și doi nu strânge restul care sunt acum în pământ. Dar, după cum v-am spus, o operațiune care durează, de aceea vom face mai multe episoade în care vă voi arăta toți pașii care urmează. Oricum, acesta este primul pas. Cum am spus, cu ocazia asta vedeți
motocultorul, motosapa de la Stil, la lucru. O motosapă foarte bună, investiția a meritat. Nu știu dacă o altă motosapă ați fi reușit așa ceva. Nu vreau să-i fac reclamă, dar este ok. Este chiar ok. Eu mai am aici puțin de făcut zona aceasta, după care probabil că o să urmeze și zona cealaltă de acolo, vedem, ca să fac toate etapele să fie aduse la un același nivel. E mult mai ușor. Se mai anunță și ploi. Dacă reușesc bine să-l fac înainte de ploaie, este chiar foarte bine, pentru că o să mă ajute. Dar pentru dumneavoastră o să încerc să vă arăt un pic mai repede ce se întâmplă. Cum ia uite ce frumos. Celor mai tot pute și flori pe aici, poate un soi de bulbi, probabil lalele, narcise, eu știu ce a fost în această zonă. Acum, de statistica va fi cu totul alta. Deci, mă rog, cam asta este prima etapă, da? Prima dată trebuie să aducem pământul la un nivel de a putea intra motosapa în el, după care vom continua. Aici cred că a fost un copac, ceva a scos o rădăcină, sau se simte că e ceva acolo. Deja partea asta începe să arate binișor. Vom continua și cu celelalte. Aici deja este mult mai ușor acum. O fi. Dar nu este suficient pentru că, cum v-am spus, eu va trebui să iau din acest pământ, este mult prea mult. Nivelul care acum e prea sus. Aici, ca să-l leg cu celălalt gazon, a trebuit puțin să mă bag prin gazonul vechi. Asta este o problemă. După cum spuneam, eu voi continua munca noastră, vizionarea. Nu uitați să vă abonați pentru a putea vedea următoarea etapă, ca să facem împreună, ce zice, facem împreună gazonul ăsta. La final va arăta bine și sunt convins că și dumneavoastră o să faceți la fel de bine. Mulțumesc frumos deodată și la revedere!